Bună ziua! Astăzi o să facem un pescuit de clan la wobbler, la un wobbler concepție proprie, de lemn de tei. Să vedem cum evoluează. Mai am și alte modele, am făcut pe acesta cu pete roșii așa pe el, pe care vine urmat de musculiță roșie, pe călui de 12. Și la fel de o musculiță mai naturală, tot pe călui de numărul 12, codițe cu aripioare. Să vedem ce o să iasă. Suntem pe râul Lopatna, undeva la 30 de km de Ploiești, și vedem ce o să iasă. Un puiuț, am dat în ancora asta de 2 ori mai mare decât gura lui. Avem și unul mai răsărit în direct, pe care cam este un clan mare, clan capital. O jumătate de kil, mai bine 1 kilogram cred că are asta. Nu. Uitați-vă, cât mai clan. ...40 de centimetri. N-am avut mincioc și mi-a fost frică că nu i înțepa bine, de-aia nu l-am lăsat să se mai joace. Doamne, cât mai clar. Destul de mare. 20. 40 de centimetri. Jumătate de kilogram. Vedeți? Nu a dat extraordinar. Acesta este wobblerul care l-a capturat. Incredibil. Și o să mai avem azi parte de asemenea capturi. Extraordinar. Sincer, este cel mai mare care l-am prins acum pe apa asta. Nu e o apă extraordinară.